și bine ați venit la proful online cu exerciții la algebră. Da, Miruna, bine ne vedem. Iată că ne apucăm repede treabă, nu avem timp să vorbim prea multe. Așadar, tema pentru acasă, da? Pentru acasă. Dacă nu e Adi, ai avut emoții, să zic. Da, nu? Da, mi-a să pierd. Da, da. Da, eram așa la școală, așa. Dar trebuie să exersezi, să ai curaj. Păi, ce facem la dacă te duc în prim plan să faci lecția? Păi ce așa, faci atunci? Așa a zis, fai, nu vine Anca, iară singură, iar mai eu trebuie să răspund. Da. Și probabil și Anca. Da, una e mai curajoasă și mai... Da. Plus mai atentă decât cealaltă și mai îndrăzneață, să zic așa. Pentru acasă, clasa A. Nu prea mă seamănă. A, 6A. Cealaltă. Da? La curaj. Da, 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 da. Clasa A, 6A, algebra, nu? Algebra. Așa că ne apucăm de vedere treabă, începând de la... Exercițiile începutul cu roșu. De la 34. Da, de la 34. Până la 32 am lucrat. Da. Într-o fabrică se execută 15.000 de piese de același fel. Deci 15.000 piese de același fel. În prima etapă se execută 20% din numărul de piese. Deci în prima etapă 20% din piese. În prima serie 20% din piese. Iar în a doua etapă 50% din rest. La a doua etapă, 50% din rest. Iar în a treia etapă, restul. A treia etapă, restul. Restul de piese. Câte piese au fost realizate în prima etapă? Întrebări, n-am nimic. În prima etapă, câte au fost? De mică. În a doua etapă, n-am ce, deci abonesc la asta, cred. Cât la sută din producția totală a fost realizată în a doua etapă? Cât la sută din producția totală a fost realizată în a doua etapă? Anume trebuie câte piese au fost realizate în prima etapă. Apoi, în a doua, cât la sută au fost realizate? Cât la sută au fost realizate din toată producția, din cele 15.000, nu? Din toată producția. Corect. Aici spun 50% din rest, în a doua etapă. Cât la sută a crescut, cu cât la sută a crescut producția la a doua etapă? Aha. ABC, cu cât la sută a crescut producția în etapa a doua. Atât. Deci, avem numărul total de piese care s-au executat. Da? A scris problema, da? Avem numărul total de piese câte s-au executat. 15.000 total. În prima etapă, 20%. Putem afla câte s-au executat? Cum facem? 15.000 minus 20 pe 100 ori 100. Ori deci, 1.500. Să repetăm. Eu am întrebat concret câte s-au realizat în etapa a doua. În prima etapă. 20% din piese. Eu vreau să aflu câte s-au realizat. Tu ai spus 15.000 minus nu știu ce, nu știu cum. Păi, de ce doi execută gândim mecanic? Eu vreau să aflu concret, Miruna, așa, Anca, atenție, câte s-au realizat în prima etapă. Zice 20%. Din toate. Adică 80%? Nu, 20. 20 s-au realizat. Da, 80% au rămas. 80% au rămas, e altă poveste. Da.
Dar cum calculez? Deci, cum facem 20% din numărul ăsta? 15.000 ori 20%, nu? Ți-am zis ori, mama, nu. Da, deci, practic, dintr-un număr, ca să vezi cât reprezintă la sută din numărul respectiv, când ți se dă, nu ai decât să mulțești numărul respectiv cu procentul respectiv, ca să afli câte s-au executat, nu? Deci să aflăm cât reprezintă 20% din numărul respectiv. Așadar, zicem, 15.000, în prima etapă, 15.000 ori 20 pe 100, adică ori 1 pe 5, da? Da. 1 mai bine 0 supra da, 5. Da, bine 0 e mai repede. Cum? Mai bine cu 0 urile, că e mai repede. Am făcut-o deodată. Merge așa. Da. A spus foarte bine. Dar am dus ăsta pe ăsta. Ei, și 10 cu 2, 5. Da. Acum 5 cu 15, 3. 3.000. Deci s-au executat 3.000 piese. Au rămas din acestea cât? Din total. Pentru etapa a doua. Acum aflăm, nu? Uh-huh. 3.000. 15.000 minus 3.000 câte s-au executat. 3.000 câte s-au executat, ne-au rămas pentru mai departe, în etapa a doua și a treia. 12.000. Deci, din 15.000, Anca, vorbești și tu, 15.000 scădem. 15.000 minus 3.000. Egal cu? Egal cu 12.000. 12.000 au rămas. Subliniem, da? Au rămas pentru etapa a doua și pentru etapa a treia. Acum, ce facem? În etapa a doua, zice 50% din rest. Adică 12.000 ori 50%. Sigur că da. Și poți să spui deodată că îți fac, că să nu mai fac calculul, dacă 50%. 6.000. 6.000. Jumătate din producție, sigur. De acolo. Deci, pentru etapa a doua, să remarcăm că avem 12.000 ori 50 pe 100, care înseamnă 1 pe 2. Ori 1 pe 2. Hai să scriu 50 pe 100 ca să fie pentru toată lumea clar. Înseamnă 1 și 2 aici. 2 cu 12, 6.000. Deci, 6.000 s-au executat în etapa a doua. 6.000 de piese în etapa a doua. Câte au mai rămas pentru etapa a treia? 12.000 minus 6.000. Sigur că da, 6.000. Cealaltă parte, nu? Da. Deci pentru etapa a doua au rămas 12.000 minus 6.000 egal cu 6.000. Iată că am aflat câte s-au executat pe, în fiecare etapă, da? În prima etapă 3.000, în a doua 12.000. Nu, în a doua 6.000. În a doua 6.000 și în 6.000 în a treia, da? 6, 6, 12 și cu 3, 15. Perfect. Ce ne întreabă autorul? Prima întrebare, amic. Câte s-au executat în prima etapă? Am calculat deja. Am calculat. Deci în prima etapă, prima etapă, 3.000 iese, da? Iese. 3.000 de piese. Cât la sută reprezintă cei ce s-a realizat în etapa a doua? Cât la sută nu a fost realizat? În etapa a doua, cred că nu. Nu mai gândesc exact. Cât la sută reprezintă? Cât la sută din producția totală a fost realizată în etapa a doua? Da. Din producția totală? Da, din 15.000. Da, din 15.000. Așa. Păi dacă au ieșit 6.000 în etapa a doua? Păi, trebuie să aflăm. Cât la sută reprezintă 6.000? Așa. Cât la sută reprezintă 6.000 din 15.000? Din 15.000. Deci noi avem acum răspunsul, noi avem procentajul. Corect. Cum trebuie să facem el? Deci... Păi știm că... P/100 este egal cu P/100. Deci, P/100 e procentajul, da? Da. P/100 din 15.000. Corect. Da, adică... Asta și scrii. Ori 15.000. Deci 15.000
ori pe, pe 100, da, sau pe, pe 100, ori 15.000, nu? Egal cu, știm cât s-au realizat. În a doua etapă. La a doua etapă. Egal cu 6.000. Deci acum aflăm procentul, procentajul, da? Cât la sută reprezintă 6.000 din 15.000? Așa trebuie înțeles. Cât la sută reprezintă 6.000 din 15.000? 100. Părerea voastră peste 50% sau mai puțin? Mai puțin. Mai puțin, nu? Din 15.000, 6.000, e mai puțin de 50%, da? 50% au fost din 12.000. Da? Dar din, asta trebuie să fie mai puțin. Vedeți voi, noi trebuie să avem și răspunsul anticipat, așa, mai puțin decât 50%, da? Că din totul, 100 aici, iată, și am cât acum? 150 150 pe egal cu 6.000. Dăm printr-un 0, da, printr-un 10, de unde pe va fi egal cu Anca? Pe egal cu 600 supra 15. Acum, v-am spus că vă pun pe rând și de ce Anca trebuie să fii și tu atentă, nu? Stai acum ca invitata. Să o invitată la... Ei, cât faci 600 împărțit la 15? Ca 60 împărțit la 15 mai de 4 ori și cu 0, 40. Hai, 40. Deci procentul este 40. 40%. Deci 40% au fost executate în etapa care? În etapa a doua. Din numărul total de piese. Din numărul total, ca așa a spus, în toată producția. Cu cât la sută a crescut producția în etapa a doua? Cu cât la sută a crescut producția în etapa a doua? Adică trebuie cu să... În prima etapă, cât la sută s-a făcut? 20%. Și în a doua? A doua parte la sută. Cu cât a crescut? Cu 20%. Deci producția a crescut în etapa a doua cu 20%. 20%. Am avut procentul, nu? Cât s-a executat în prima etapă. Deci diferența, pur și simplu. Deci, spunem că în etapa, cu cât a sută care sunt producția în etapa a doua, în comparație cu prima etapă. Da? În comparație cu prima etapă. Dar eu mai întreb încă ceva. Oare cât reprezintă producția în etapa a treia, vreau să întreb. Dar în etapa a treia este egal cu etapa a doua. Din păcate, nu. Întrebarea nu mai are rost. Dacă ar fi fost diferită, nu mi-ar fi dat tot 6.000, ci procentajul ar fi fost, nu 50%, un alt procentaj, atunci mi-aș fi pus problema în etapa a doua, în etapa a treia, care este procentul, da? Procentajul de lucru, de realizare a pieselor respective. În concluzie, răspundem acum la întrebarea ce, cu cât a crescut, răspunsul este din 40%, da? 40% minus 20% egal cu 20%. Cu atât a crescut, de fapt, de la 3.000 la 6.000, e de așteptat să fi văzut și așa, da? Cu ochiul liber, să zic așa, fără niciun calcul, de la 3.000 la 6.000, sigur că s-a dublat producția. Deci de la 20% am ajuns la 40%. Deci nu doar și pe o parte și pe cealaltă spunem, am lucrat corect. Nu avem nicio emoție să spunem că nu e corectă problema. Mergem mai departe. O să fac tema voastră, urmând ca îndată să văd problemele cele care, funcții de timpul care nu avem, da? Deci mă duc așa cum ați notat voi, pentru început. Și o să completăm dacă timpul ne rămâne. Mergem mai departe. Asta a fost problema numărul 34. 38. După o reducere de 6% și o alta de 5%, un produs costă 178,6 lei. Aflați prețul inițial. Deci după o reducere de 6%, apoi o alta de 5%, ajunge la prețul de 178,6 lei. Cât a fost prețul inițial? Mai
Deci după o reducere. 30 și cât este asta? 38, da? Da. După o reducere de 6% în prima etapă și apoi o altă reducere în etapa a doua de 5% rezultă prețul este egal cu 178,6 lei. Cât a fost prețul inițial? Sunt două etape de reducere, da? Da. O să avem X. Prețul inițial, da? Da. Notăm cu X. Prețul inițial. Și o să avem X minus 6 pe 100 ori X. Abia acum este corect ce ai spus. Deci, ca să înțeleagă toată lumea, înseamnă așa. Nu spunem minus, nu știu ce, zicem așa. Aflăm mai întâi care este reducerea în prima etapă. Ca să vedem cu cât s-a redus. Adică, din X, lui X, îi se reducem cu cât? Cu 6%. Deci, X înmulțit cu 6 pe 100 reprezintă ce reprezintă X-ul 6%? Reprezintă, Anca? Prețul redus în prima... Deci cu cât a scăzut? Da? Reprezintă prețul reducere. Valoarea reducerii, să spun, da? Egal valoarea reducerii. Și ca să vedem cât a rămas din preț după ce s-a redus, înseamnă că ce facem? Din X scădem reducerea. Corect. Acum să înțelegi de ce lasă înțeles. X minus X pe nu știu ce. Asta se întâmplă acum. Deci, noul preț este X minus reducerea. Minus X ori 6 pe 100. Este nouul preț. Altă dată spune au crescut cu 6%. Și de ce spune X plus X supra 6 pe 100? Acum s-a redus. De ce e X minus X 6X pe 100? Da? Și 6 pe 6 cu 100 simplifică. Așa. Și face cât? 3 pe 50. Și e cam mai departe. Și e cam mai departe cu X minus 3X. 3X supra 50. Și e cam mai departe cu? E cam mai departe cu 178,6. Nu! N-am adus. N-ajungem acolo încă. Asta va fi prețul după prima reducere. La abia a doua reducere ajungem acolo. Păi, n-avem acum... E calcul acum, Anca, ce facem acum ca să putem continua calculul? Atunci, la aceeași numitor. Numitorul aici este 1, da? Deci este X supra 1 minus 3x pe 50. Amplificăm aici cu cine? Cu 50. Și avem. 50x minus 3x. 50x minus 3x, totul supra 50, este egal cu? 47x supra 50. Acesta e prețul după prima reducere. Deci notăm. Prețul după prima reducere. Acum ne închipuim că l-avem de la început. Cum a fost la început X, acum prețul așa arată. 47X pe 50. Lui îi se aplică o reducere din nou de cât? De... 5%. Adică o să avem 47X pe 50 minus 5% pe minus 5% ori 47X pe 50.
așa este drept, dar nu-mi place forma asta de exprimare, trebuie să o luăm ușor. Asta este valoarea, îi aplicăm reducerea de 5%, adică mulțim cu 5 pe 100, ca să vedem cu cât se reduce și cum scădem din 47x pe 50, ce am putut să găsim acolo. Da? Deci vreau să nu rețin mecanica, acel x minus x. Deci nu mă interesează asta. Mă interesează să înțelegem fenomenul concret, așa cum se întâmplă acolo. Deci, ăsta fiind pe locul lui x când am lucrat cu 6, acum îi aplicăm 5%, deci în etapa a doua începem. Aici tot ce am discutat a fost în prima etapă. Deci 47x pe 50, înmulțit cu cine, Anca? Hai. Așa de... Parcă ți-e frică să deschizi gura. Ia deschide gura mare și zic, mulțit cu 5 pe 100. Da? Hai. Înmulțit cu 5 pe 100 și este egal cu cine? Simplificăm 50 cu 5. 50 cu 5, rămâne un 10. 47 cu 100 prin 2. 47 cu 100? Nu cred. 47 e prim, nu are divizor. Deci rămâne 47x supra. Și rămâne 47x supra 100. Supra? 1000. Supra 1000. 47x supra 1000 reprezintă valoarea cu care s-a făcut reducerea. Da? Deci scrim în dreptul său valoarea reducerii. Reprezintă valoarea reducerii. Și acum, ca să vedem cât o mai rămas din preț, scădem din prețul anterior exact valoarea reducerii. Prețul reducerii. Deci, ce facem acum? Ziam ca. Facem. Hai. Dacă x aflăm noul preț, x. Nu x, nu din x. Din cine s-a făcut reducerea? Din ce era înainte? Din 47x. Pe 50. Deci din 47x pe 50, scădem pe cine, Miruna? Scădem pe 47x pe 1000. 47x pe 1000 și este egal cu? Și este egal cu 178,6. Egal cu 178,6. Abia acum am atins prețul nou după cea de-a doua reducere. Echivalent cum? Lucrăm acum. Ce putem face din prima? Din prima putem face aceasta. Din primele două, din membru stâng. Uitați-vă la numărătorii, cei doi numărători a celor două fracții. Ce este și la primul și cel la al doilea? Dăm factorul comun. Sigur că da. 47x. Putem scoate în factorul comun. Deci 47x. Pe lângă 1 pe 50. 1 supra 50 minus 1 supra 1000 egal cu 178,6. Echivalent cu? Păi 1 pe 50 minus 1 pe 1000 egal cu 178,6 ori 47x. Da. Eu zic să facem operația asta aici. 1 pe 50 minus 1 pe 1000. Amplificăm 50. Cu? Cu 20. Cu 20. Ce zici, Miruna? Dacă pe 50 cu 20 îl amplificăm, face 1000. 1000, da? E bine, cred. Ia să spui. Da. Deci 20 ori 50, 2 ori 50, și cu 2 zero ori fac 1000. Foarte bine. Da? Deci, vine 47x ori 20 pe 1000. 20 pe 1000 minus 1 pe 1000, deodată 20 minus 1. 19 pe 1000. 19 supra 1000.
egal cu 178,6. Se egal cu? Facem 178,6 ori 47x. Cât? 178? 6, Stai să vedem ce trebuie să facem. Hai să mulțim 47 cu 19. Da. Nu? Da. Și vine. Cât face 47 ori 19? Am să facem mulțile asta. Faceți-o repede. 47 ori 19. Individual. La creion facem. Nu ne interesează să... Da? Fără calculator. 47. Fiecare face individual. Să vedem dacă găsim același răspuns. 47 ori 19. Aștept cam cât să fie? Cam 900... 890. Aproape de 900. E foarte important să se lucreze... 893. 893? 93. 93. 93. 893. 893. Deci, 893x supra cât? Supra 1000 egal cu 178,6. Ce fac acum? Aduc la același numitor, nu? Da. Înmulțesc cu... Da, 1786 pe 10, nu? Nu! Da. Înmulțesc cu 1000 acum, pur și simplu. Da? Și vine 893. Să avem 893 x egal cu? Egal cu 1000 ori 178,6, adică... Mutăm la dreapta, peste câte? 17.800. Peste 3 decimale, da? Da. 1, 2, 3. Și face 178 de 1600. Da. 178 de 600. Acesta este... La asta am ajuns acum. De unde x va fi egal? Anca, x-ul egal cu cine? Dacă 893x egal cu 178.600, cât este x-ul? X egal cu... Hai că e simplu. De ce să stăm atâta pe gânduri? Este dreapta pe coeficientul de aici. 3 ori cât este egal cu 6? 3 ori 2. Și cum se găsește acest x? 6 împărțit la 3. Așa și eu aici. Da? Deci x egal cu 178.600 totul supra 893. Și este egal mai departe. Hai să facem împărțirea. 1786 împărțit la 893. 200 în capăt. Da? 200 în capăt. 2,6, 2,9, 18, 2,7, 18, 2,16, 1,17. Deci 200 de piese. 200 de lei. De lei, da. Da, prețul. Prețul, da, 200 de lei. E, hai să mai vedem o dată problema. Că a mers greu. A mers greu pentru că lucrați încet și nu aveți așa ritm la probleme. Deci, autorul spune așa. După două reduceri, una de 6 lei și alta de 5 lei, nu la sută. După două reduceri, unul cu 6% și altul cu 5%, prețul ajunge la 178,6. Întrebarea este, care este prețul inițial? Cât este, care este prețul inițial? Și am gândit așa, că lui X, am notat că X prețul inițial, îi aplicăm o primă reducere, 6%. Și ca să vedem la cât ajunge prețul din X, am scăzut pe 6X pe 100, deci din prețul dat inițial, am scăzut 6X pe 100 și am găsit noul preț, după prima reducere, celui 47X pe 50, da? Da. Acestui
preț, îi se mai face încă o reducere de 5%. Deci acum acționăm asupra acestui preț cu 5%. Nu asupra lui X. Că prețul acel inițial a suferit deja o modificare. Deci asupra acestuia lucrăm cu 5%. Lui îi aplicăm 5%. Și de fapt descoperim reducerea în etapa a doua. Și ca să vedem cât a devenit prețul, înseamnă că din prețul care, la care ajunsese după prima reducere, scădem reducerea 47x pe 1000 și acesta este noul preț după etapa asta. Egal cu 78,6 și totul este perfect. Hai să vedem dacă ajungem așa. Hai să facem o probă. Corect. Da? Hai să facem din 200, lui 200 să-i aplicăm 6%. Da. Deci 200 ori 6 pe 100 face 12 lei. Da? 12 lei este reducerea în prima etapă. Din 178,6 scădem pe 12 și face 6 din 200. Așa se întâmplă la mașină, dacă ai un pic de părăsești problema, de aiurea sens. Deci din 200 scădem pe 12 și face 188 de lei. Acestui preț îi facem o reducere de 5%, deci 188 ori 5 pe 100 și trebuie să ne dea, deci 1,188 ori 9,4. Cât ar fi? 188 ori 5%. Ori 5%, da? Și face cât? 9,4 lei. Deci vine 1,88, 9,4 lei. 9,4 lei reprezintă reducerea. Înseamnă că trebuie să scădem din 188 pe 9,4. Minus 9,4. 9,4 și face 4 din 10, 6. 9 din 17 cât face 8, nu? 9 din 17, dar de ce nu ne dă? Ia să vedem. Da, da, dar e bine. E bine, da? E bine, da. Și 7 și 1. 178,6. Deci după a doua reducere, prețul este 178,6. La asta am ajuns. La asta trebuia să ajungem. Așa arată prețul. Nu ți-e clar ceva, Mărâna? După 20-35 părția 25, care fac 9,4, strigați-o în față? Păi asta este valoarea reducerii. Și atunci din prețul vechi, din prețul vechi 47,x pe 50, n-am scăzut reducerea. Adică nu trebuie să scădem pe 9,4 din 188. Da? Din 188 am scăzut pe 9,4 ca să vedem la ce preț ajungem. Trebuia să ajungem la 178,6. Dacă am lucrat corect. Am făcut o probă, pur și simplu. Să vedem dacă 200, așa cum am găsit, e corect sau nu. Și este corect. Pentru că vă vreau mai activă. Ai procedat bine, dar nu trebuie să te descoper eu. M-am uitat la tine și am descoperit că nu ți era ceva clar. Nu trebuie să descoper eu că nu-i clar. Anca, mai cu curaj. Spune, acolo l-am înțeles. Aici putem spune acest lucru fără nicio emoție. Și fără nicio teamă. Ăsta e rostul întâlnirii de aici. Și nu uitați, faceți un bine foarte... Un mare bine îl faceți și celor care privesc. Pentru că s-ar putea ca ei tot așa să aibă greutăți. Atunci, insistând voi, mă puneți pe mine în situația să repetă o dată și de două ori și de șapte ori până când se înțelege. Ăsta e rostul meu. Da? Așa. Știi că Vlad o urmărește. Fiecare lecție, dă like, o ascultă, o vede, o... Nu vine, dar copilul bun din clasă. Dar vezi că ascultă explicațiile Domnului Profesor. Eu am vedere de foarte mulți, foarte, foarte mulți care sunt în situația aceea
de a nu fi înțeles la clasă. Și acum noi trebuie să-i lămurim. Să-și poate fac, să fac și tema. Da? Asta facem. Problema numărul 42. Un obiect a costat 40 de lei. Deci 40 de lei a costat iar. Prețul lui crește cu 25%. Prețul crește. Deci a costat, altă dată a costat. Da? Acum crește cu prețul lui crește cu 25%. Așa. Cu cât la sută trebuie să scadă noul preț, pentru ca după reducere prețul obiectului să fie 40 de lei. Tot 40? Tot 40. Cu 25. Prețul lui crește cu 25%. Cu cât la sută trebuie să scadă noul preț, pentru ca după reducere... După reducere? După reducere, prețul obiectului să fie 40. Dar nu crește. Pe asta e. Mai credem o dată. Un obiect a costat 40 lei. Prețul lui crește cu 25%. Deci, ajunge la un alt preț. Da. Cu cât la sută trebuie să scadă noul preț? Noul preț. Da. Cu cât la sută trebuie să scadă noul preț? Alo? Bună seara! Eu sunt într-o lecție acum, nu pot vorbi. Nu pot vorbi dacă sunt în lecție, se filmează, vă rog să mă credeți. Agricultura. Să mă întreb, nu știu ce. Cu cât la sută trebuie să scadă noul preț, ca după reducere, așa, prețul obiectului să fie tot 40 de lei. Mm-hmm. 25. Păi stai puțin. Deci, hai să vedem care e noul preț. Hai să vedem. Deci, noul preț. Asta l-a plântat noul preț. 40, 25, pe 10. Pe 100. Deci, 40 ori 25 pe 100, ca să avem cu da. Cât crește. Corect. Atenție, cu cât crește află. Da. Corect. Dar nu e noul preț. E nu. Creșterea. E creșterea. Se simplifică prin 20. Creșterea, hai să spunem. Aflăm acum creșterea. 40 ori 25 pe 100. Simplificăm prin 25, face da. 40. Nu mai bine 40 cu 100? E tot așa. 25 pe 100, 40 pe 4, da? Da. Uite, da? Aici a rămas 4. 10 lei. Și face 10 lei. Deci 10 lei este creșterea. Noul preț, după creștere, noul preț este 40 plus creșterea plus 10 egal cu 50. Da? 50 de lei. Acestui nou preț se aplică un coeficient de scădere ca să ajungem la 40. Deci 50 ori pe supra 100 se facă egal cu 40. Pe 40 cu 100 se simplifică prin 20. Deci, 40, cum ai spus, cu? Nu, 50 cu 100 prin 2. Da. Prin 50 și rămâne 2. Doi. Și avem pe 2 egal cu 40 și atunci pe o să fie egal cu 80. Pe egal cu? 80. 80. Dar ce am aflat noi acum? Deci... Noul preț. Noul preț. Cu cât s-a... Aici vreau să aflu. Ce reprezintă acest... 80%? 80... Nu poate să fie 80%. Deci,
Repetăm încă o dată. În momentul de față am noul preț, 50. Da. Lui îi aplic un coeficient pe la 100 și obțin rezultatul 40, da? Și atunci, ce reprezintă acest P? ¿80%? ¿Poate să fie așa 80%? Nici vorba. Foarte. Nu, nu, este altceva. Trebuie să înțelegem și mai bine problema. Deci, am numărul 50. Da. Am crescut prețul. Am crescut prețul, să vede că 10 lei și am ajuns la 50 de lei. 50, nouul preț, da. Noului preț 50, îi facem pe la 100 din el și trebuie să ne dea 40 de lei, da? Deci scăderea aceea de 10 lei din deci diferența e de 10 lei. Da? Exact. Și atunci dar ce am avut când am făcut 50 pe 100? Pe care e procentul? Păi nu știu procentul, trebuie mai la asta mă gândesc, da? Nu așa proceda? Da. Știm valoarea procentului, știm valoarea la care s-a ajunge 40, nu? Nu știm procentul cât este. Dar după reducere știu cât care e valoarea, nu? Din, și pe la 100 ăsta ca să rămân la 40. Păi procentul e 80. Cât? Nu, niciun... 80. Dar nu poate să fie 80. Da, uite-ai seama ce înseamnă 80%. Deci nu știu. Păi, vreau să văd aici care e greșeala pe care o facem noi, încât am ajuns să fie ceva care nu este corespunzător în practică. Ar putea să facem plus? Nu, facem lucrurile așa. Facem plus, facem minus. Deci, cât ar fi fost? Deci 25% din 50. 12,5. Deci, eu acum, în 50, îi aplic procentul și trebuie să ajung la 40. Trebuie să văd cât este diferența. Rezultatul la 40. Nu 40, 10 trebuia să spun. Diferența de la 50 la 40. No. Asta e așa, da? Deci atenție mult aici. Lui 50 îi aplicăm pe la 100 reducerea și egal cu 10, că el ne spune să ajungeți la noul preț de 40. Deci ca să ajung la 10%. Și atunci 50 cu 2 și face cât? Pe egal cu 20%. Așa da. Da. Așa da. Deci după creștere 20%. Da? Vedeți, a strecurat o greșeală și dacă simțul practic ne este prezent, nu putem accepta eroare de astea. Să șterge să aibă cu 40 copii. Da, da. Deci, dar e bine că s-a strecurat greșeala asta. Mm-hmm. E bine că învățăm, dragilor, chiar mă bucur extraordinar de tare că s-a apar și momentele de astea. 40? Da? Procentul din noul preț. Deci procentul din noul preț, el ne-a întrebat care este diferența. Care este diferența, procentul la scădere. Aici n-am fost noi la atenție. Deci numai pentru scădere, adică ne-am spus, băi, fii atenți că vă spun, la 10 lei trebuie să vă gândiți că din 50, ca să ajungeți la noul preț 40, trebuie să vedeți voi ce anume se întâmplă. La 10 lei trebuie a văzut. Corect. Aici, cât a scăzut. Corect. Da? Dacă am luat un mecanic
Și n-am fost atenți, am zis, egal cu 40. Da, pentru că problema ne ducea în eroare, ca să ajungem tot la 40. Da, dar aici autorul a vrut să vadă exact dacă suntem atenți la fiecare exprimare, fiecare cuvânt are rostul lui acolo. Da, fiți atenți, da. E interesant, copii. Deci la 40, la 50 a crescut prețul cu 25%. Așa. Când e vorba să dea înapoi, a dat doar cu 20%. Da, deci este foarte interesantă manevra asta. Ai înțeles? De ce nu tot cu 25? Pentru că ăsta este aplicat 40-ul, da? De la 40 am plecat și ăsta altul... E aplicat la 50. De la 50. Cu tot cu 10. Cu creșterea aceea. Așa, deci de aceea mișcarea s-a făcut așa. Asta e chestie de speculație în... Interesant. În comerț. În comerț, da? Cei care urmăresc îmi zice, băi, mă bucur extraordinar că cu 25 au crescut, acum au scăzut cu 25. Exact. Dar, de fapt, jocul este în favoarea comerciantului, în final. Adică, acesta este atrăgător, dar, de fapt, nu se întâmplă. Procentajul acela nu este același preluat. Hai să vedem altă problemă. Am învățat aici, ce-am învățat? Da. Ce-am învățat la chestia asta încă? Nu, nu, am învățat să citim cu atenție. Da, cu atenție probleme. Da? Și când găsim niște rezultate, să nu le luăm așa. Să citim foarte atent. Foarte atent, foarte atent. Asta este lucrul esențial. Cel mai important lucru care am reținut aici. Adi citește un roman, scris în 3 volume. Ajută. Ce număr? 43. Deci citește un roman, scris în 3 volume, care are un total de 3000 de pagini. Deci, deci citești un roman scris în 3 volume, care are un total de 3000 de pagini. Să zicem și noi. 3000 pagini. Bun. Fiind pasional de matematică, Adi observă că dacă numărul paginilor primului volum ar fi mai mic cu 75%, așa, fiind pasionat de matematică, de observă că dacă numărul paginilor primului volum ar fi mai mic cu 70%, deci primul volum dacă numărul paginilor, notăm cu X de la primul volum, da? X numărul paginilor. Dacă numărul paginilor primului volum ar fi mai mic cu 75%, numărul paginilor celui de-al doilea ar fi mai mic cu 80%. Iar celui de-al treilea, iar cel de-al treilea ar conține doar o treime din pagină. Citim atenție. Da. De romă. Da. Deci, Adi observă că dacă numărul paginilor primului volum ar fi mai mic cu 75%, la virgulă, numărul paginilor celui de-al doilea ar fi mai mic cu 80% din cel de-al treilea. Deci, dacă numărul paginilor primului volum, citim atent. Încă o dată și încă o dată până da, da, până înțelegem bine. Ne interesează virgula. Da. Atenție. Până acolo trebuie făcut, cu multă precizie. Dacă numărul paginilor primului volum ar fi mai mic cu 75%, nu, virgulă, numărul paginilor celui de-al doilea ar fi mai mic cu 80%, virgulă, iar celui de-al treilea, iar cel de-al treilea ar conține doar o treime din pagini. Din toate paginile? Da, așa înțeleg. Doar o treime din pagini. Virgulă. Ar fi un număr egal de pagini în fiecare volum. Aha. Deci. E cam simplu de acolo de la bani. Dacă se întâmplă așa, cele 3000 de pagini, cele 3000 de pagini sunt împărțite. Hai să le luăm cu segmente ca la clasa
ca la clasa a 4-a, da? Deci, volumul 1, volumul 2, volumul 3. Dacă numărul paginilor primului volum ar fi mai mic cu 75%, deci e mai mare, dacă l-am ușorat cu 75%, numărul paginilor, dacă și numărul paginilor de la cel de-al doilea ar fi mai mic cu 80%, deci pe al doilea să-l ele trebuie să ajungă egal, da? Ăsta cu 75%, ăsta cu 80%, înseamnă că ăsta e mai mare. Cel de-al doilea e mai mare. 80%. Iar cel de-al treilea ar conține doar o treime din pagini. Deci, cel de-al treilea ar conține doar o treime din pagini. Adică o treime din 3000, 1000. Deci ăsta rămâne fix. Da? Deci, iată, dragilor. Acum, cred că am înțeles problema. După o citire 2, 3, 7, 9, cât sunt necesare ca să înțelegem bine. Deci, spune așa. Volumul 1, volumul 2, volumul 3. Volumul 1, dacă ar fi mișorat cu cât? 75%. Cu 75%. Volumul 2 cu 80%. Egal. Atunci toate romanele ar fi egale, da? Așa, iar cel de-al treilea ar conține doar o treime din pagini. Deci, iar și cel de-al treilea ar conține doar o treime din pagini. Ar putea fi mai mare. Deci, nu conține... O treime. Nu conține o treime. Dacă ar conține o treime din pagini. Atunci, toate volumele ar fi egale. Mai citim o dată. Mai citim o dată. Mai citim o dată, că trebuie să... Deci... Observă că... De dacă aici... numărul paginilor primului volum ar fi cu 75%, da. Deci virgul. Numărul paginilor primului volum. Da. Adică nu în totalitate. Numai la primul volum ne raportăm. Deci, se spune că volumul ăsta avea nu știu cât. Și lui facem, îl mișorăm cu 70%. Da. Așa. Da. Apoi, numărul paginilor celui de-al doilea ar fi cu 80%. Numărul paginilor celui de-al doilea ar fi mai mic cu 80%. Deci, acestuia, dacă îl mișorăm cu 80%, tot raportat la numărul de pagini pe care îl are tot el, cel de-al, de-al, cât era, de-al doilea volum. Nu la cele 3000. Nu la roman. Nu la total. Ci la cel de-al doilea. Așa îl văd de o problemă. Iar cel de-al treilea ar conține doar o treime din pagini, ar fi egale toate cele trei, da? În fiecare volum. Hai să notăm că ar fi X. X ar fi primul volum. Y ar fi cel de-al doilea volum și Z ar fi cel de-al treilea volum. X, Y și Z. Știm că X plus Y plus Z, X plus Y plus Z
este egal cu 3000. Suma celor, paginilor celor 3 volume. Păi, după aceea facem 3000, ar trebui să scădem minus 800, minus 80%, minus 85%, și apoi ce obținem să împărțim la 3, ca să avem cât e partea egală. Deci, cum spui tu să facem? Pe 3000. Da. Minus, sau, ce să mi-am pierdut ideea. Anca și tu trebuie să participi, da? Deci, dacă spune, dacă ar fi mai mic cu 75% din, deci, practic, câte pagini are el, dacă l-am mișorat cu 75%? Nu la 3000 să ne gândim, că e vorba de, nu se raportează la 3000. Oare se raportează la 3000? Să mă citim o dată. Aici e problema la care trebuie să înțelegem bine. Care am total 3000 de fiind pasiunea mai mare. Ade observă că dacă numărul paginilor primului volum ar fi mai mic cu 75%, numărul paginilor cel de-al doilea ar fi mai mic cu 80%, iar al treilea ar conține doar o treime din pagini, al treilea ar conține doar o treime, înseamnă că conține mai mult, înseamnă că conține mai mult, s-ar înțelege, dacă ar conține doar o treime din pagini, toate cele trei volume ar avea același număr. Dacă numărul paginilor primului volum ar fi mai mic cu 75%, eu cred că trebuie raportat la volumul lui. Însă, din raționamentul ăsta, o treime ar trebui să fie din numărul total. O treime ar trebui să fie 1000. Ori, din felul în care vedem aici, depășesc fiecare pe 1000. Și ori asta nu e posibil. Înseamnă că e vorba de raportarea la 3000. Deci Adi citește un roman scris în 3 volume, care au în total 3000 de pagini. Fiind pasionat de matematică, Adi observă că dacă numărul paginilor primului volum ar fi mai mic cu 75% din 3000, eu așa mă gândesc, din 3000, că altfel și totuși din 3000 cu 75%, iar rămâne 25%. Și 25% din 3000 ar face un număr de pagini. 3 ori 2, 6... 750, da? Și pe urmă, celălalt, dacă 80% am mișorat, cât ar însemna 80% din 600 de pagini? Înseamnă 600 de pagini. Și iar al treilea ar conține doar o treime din pagini. Aha. Vedeți că răspunsul la spate la al treilea e mai mic de 1000. Deci înseamnă că poate fi și mai mic. E interpretat foarte greșit problema. Adică eu, aiure.
Iar al treilea conține doar o treime. Când zici doar o treime, înseamnă că al treilea conține mai mult. Mai puțin. Da. Deci, formularea e... Asta zic, formularea e proastă. Dar poate e 1250, 750 răspunsul. Dar e numai răspunsul. Deci... prost gândit, redactat. La al treilea volum spune că se conține cât? 75? 750. 750. Da. 1250 al doilea, 750 al treilea. Dar e doar un rezultat. Da, dar aici nu avem... Deci aici doar înseamnă că putem să ne gândim și la mai puțin. Iar ar conține doar o treime din pagini, înseamnă că are mai mult și, din păcate, dacă ne-am fi limitat la atâtea, atunci ar fi și atunci ar ajunge la un număr egal. Trebuie să găsim ideea clară de lucrul de aici. Deci, dacă zicem 75% din treimi, cât ar fi? 75% din treimi, ori treimi. Aici nu știu nume clar manevra pe care o face. Deci, 75% din treimi face că 2250. Ăsta la atâta s-ar deduce. Iar reducerea cât este? Din 3000 scăzut 2250, 750, nu? Da. Dacă 2250 ăsta l-am împărțit la 3, ar ieși 750, știi, să fie egal, da. Nu e așa? Da. Dar n-avem... deci, după ce îi se face acesta reducere... Deci, Adi observă că dacă numărul paginilor primului volum ar fi mai mic cu 75%... Ar fi mai mic cu 75%... Da. Așa. Numărul paginilor celui de-al doilea ar fi mai mic cu 80%. Hai să vedem ce facem 80%. 80%, 80% din 3000. Tot din 3000 facem? Tot din 3000, da. Face cât? 3 ori 24. Da. 2400. Și asta... Așa. Iar cel de-al treilea ar conține doar o treime din pagini. Și cel de-al treilea, dacă ar conține doar o treime din pagini, conține o treime din pagini, dar nu zici. Doar o treime din pagini. Doar. Ar fi un număr egal de pagini în fiecare volum. Da. Haideți să ștergem doar din probleme. Da, chiar dacă ștergem doar tot. 75%. Nu bate. Deci... Ar fi mai mic. Dacă i-am făcut 2250, reducerea aceea de 750. Da, 75, da. Da, l-am făcut de 3 ori. L-am adus la un număr de pagini. Deci, el, făcând reducerea asta de 75%, primul volum a ajuns la un număr care înseamnă 3 de acestea. Da. 3 segmente egal, nu? Da. De aceea, împărțindu-l pe asta la, la 3, de 750 fiecare, deci, segment. 750 fiecare segment. Practic, am aflat acum prețul primului segment, primului volum. Da.
acum. Aceluia, făcându-i reducere de 80%, l-am adus la 2400, care depinde de 3 ori dacă ar fi el luat. Și 3 ori 8, 24, da? 24. 800. Asta era, ăsta e miezul problemei. De 750, 800 și al treilea e diferența. Cât este? Dacă i s-ar, atunci ar fi o treime, nu? Și în felul ăsta 750 cu 500, 1550 din 3000, 1450 ar fi. Da. Și de ce îmi spune că are... Deci, unul 750, altul 800 și altul... La sfârșit? Da. La sfârșit zice că primul e 1000. Așa. Al doilea e 1250. 1250. Și următorul 750. Da, am întrebare. Stai un pic, n-am numărit tot. Stai, nu avem tare problema aici. Deci, primul are... 1000. Al doilea ar fi... 75% din 100, din 3000, înseamnă 2250. Adi observă că dacă numărul paginilor primului volum ar fi mai mic cu 75%, numărul paginilor celui de-al doilea ar fi mai mic. Să le oprim aici. Dacă ar fi mai mic cu 75%, așa. Cel de-al doilea cu 80%, dar nu zice din ce. Aici e problema. Iar cel de-al treilea ar conține doar o treime din pagini, ar fi un număr egal de pagini în fiecare volum. Deci noi trebuie să ajungem la un număr egal în fiecare. Ar fi un număr egal după mișcările astea. După mișcările astea două. Da. Ar fi un număr de pagini egal cu o treime, da? Da. Am putea să mergem un pic pașii invers, dar fiindcă știm rezultatul, să vedem la ce s-a gândit în exprimarea asta prostească. Ia să vedem. Și scrie acolo volumul 1, volumul 2, volumul 1, 2, 3. Da. Ia să 1000, vedem. 1250 și 750. Deci 1000 primul. Da. 1250 al doilea. 1250. Și 750 al treilea. 750 al treilea. Haideți să ne gândim ce a gândit. Cum a gândit? Al doilea 1250? Da. Că zice 80%. Nu mai bate. Deci primul 75%. Pentru că întrebarea știți care este câte pagini are fiecare volum. Deci primul are 1000. Deci primul are 1000. De ce are 1000? Deci dacă i-am face o reducere cu 80% din 1000, dacă am gândit așa, cu, nu, 75% din 1000, ar fi foarte puțin. Deci nu la ăsta se referă. Și acest 75% din 75% din 3000 e 2250, nu? Și nu mai e clar dacă așa. Deci 75% din 3000